Salut! Sunt Arva Petru, urmez dieta carne keto de 6 ani, iar în acest video vreau să vă arăt cum să începeți un parcurs de însănătoșire, cum să pierdeți greutate într-un timp scurt și fără efort, beneficiile acestui tip de alimentație, precum și alimentele dăunătoare și cele benefice ale unui stil de viață sănătos. V-ați gândit vreodată că toate generațiile care au trăit înaintea părinților și bunicilor voștri nu aveau la dispoziție atâta abundanță de alimente care o găsim în zilele noastre? Că existau ieri umplite cu zăpezi mari de nu reușeai să ieși din casă? Că existau veri secetoase și ani de foamete, iar corpul uman și-a perfecționat un mecanism care să-i permită supraviețuirea din rezervele de grăsime acumulate în timpul când alimentele existau din abundanță? Același incredibil mecanism care ne-a salvat în trecut este pe cale să ne distrugă viețile în zilele noastre. Cum o face și cum putem să reparăm această chestie, aflați imediat. Dar până atunci, haideți să vă arăt două articole recente din arhiva mea. Acesta din anul 2019 se referă la faptul că dieta ketogenică poate să vindece până și cancerul. Iar ăslantul din anul 2021 zice clar că dieta carnivoră poate să repare flora bacterică intestinală, small intestinal bacterial overgrowth, care știm cu toții că de aici pleacă tot felul de boli. Este destul să privim natura înconjurătoare, la animalele din sălbăticie, să ne dăm seama că numai noi oamenii suntem cei care ne-am schimbat obișnuințele alimentare în ceea ce privește ce mâncăm și când mâncăm. Dacă leii din junglă mănâncă tot antilope și vânează doar când le este foame, dacă crocodilii încă mănâncă alte animale și nu s-a atins niciodată de plante, suntem numai noi oamenii care nu vrem să fim nici măcar omnivori, ci să devenim cu toții vegetariani sau chiar vegani. Este rigiditatea sistemului în promovarea adevărului și punerea în practică a descoperirilor științifice în domeniul medical. Este industria alimentară care ne îndeamnă să mâncăm aproape în continuu alimente lipsite de orice valoare nutrițională și lipsite de elementele esențiale ale vieții. Iar organismul se revoltă, noi ne îmbolnăvim, iar altă industrie ne vând medicamentele ca să ne tratăm, cică. Și tot așa mai departe. Mecanismul de supraviețuire de care v-am vorbit și-a pierdut rolul. S-a blocat pe poziția de acumulare a grăsimilor corporale, iar poziția de consumare a acesteia este inhibită de nivelul ridicat de glucoză și de insulină din sânge și de dezechilibrarea hormonală care s-a produs. Mâncarea frecventă cu 3 mese și 2-3 gustări pe zi și toate cu un aport semnificativ de carbohidrați este cauza principală a apariției aproape a tuturor bolilor. Ceea ce ne-a făcut uman pe noi ca să ne desprindem din specia maimuțelor nu este salata sau altă vegetație pentru care trebuia să culegi toată ziua să te vezi sătul, ci carnea, peștele, frânzeturile, ouăle, grăsimile, pentru care mâncai o singură dată sau de 2 ori și îți rămânea timp pentru socializare, pentru prelucrarea uneltelor și pentru a gândi. Vedeți, într-amândouă cazurile se mănâncă egal, pe săturate, însă răspunsul hormonal este divers. Cu toate că nivelul caloriilor este egal în ambele cazuri, în cazul carne keto, nivelul de insulină, după ce s-a ridicat un pic după masă, el coboară treptat și rămâne jos pe parcursul a multor ore, semnalând între timp că este disponibilă masa grasă corporală. În același timp, ficatul va începe să producă corpurile ketonice, care prin circuitul sanguin va alimenta cu aminoacizi și colesterol
toate țesuturile și celulele organismului. Este combustibilul, de fapt, cu care specia umană a fost așa de mult obișnuită în trecut. Iar acum, la o schimbare așa bruscă pe parcursul a câtorva decenii, a condus la apariția unor boli necunoscute în trecut. Dar nu este vina voastră, nu vă faceți griji. Este dogma care ne-a fost inoculată, că un colesterol mic și un LDL și mai mic este cea mai bună alegere de făcut. Este încrederea necondiționată în tot ceea ce ni se zice despre nutriție, despre flora bacterie, despre adoptarea unuia sau altuia comportament ca să reducem colesterolul. Ceea ce inevitabil ne va conduce să avem o sănătate șubredă, o viață mizerabilă în anii bătrâneții și o speranță de viață mult sub posibilitățile evoluției speciei noastre. Dacă cineva vrea să-și îmbunătățească rezistența la insulină, colesterolul său LDL se va ridica. Dacă cineva vrea să slăbească, colesterolul său se va ridica. Atunci, vreau să-mi spună cineva din mințile iluminate de ce între amândouă cazurile condiția de sănătate este asociată cu un colesterol LDL ridicat. Dar nu numai atât. Atunci când ceilalți parametri de sănătate sunt sub control, un nivel ridicat de colesterol LDL este beneficial în prelucrarea informațiilor din creier, în transportarea materiei prime pentru testicule la bărbați, în formarea testosteronului, în transportarea materiei prime la ovarele femeiești pentru producerea estrogenului. Acești doi hormoni foarte importanți în menținerea sănătății și în distingerea noastră ca genuri. Încă din anii 1960, când președintele american Eisenhower a murit de atac de inimă, doctorii au venit cu ipoteza că colesterolul ridicat a fost cauza. Iar mai târziu științiatul Isaac Kiss, ca să probeze această ipoteză, a făcut faimosul studiu al celor 7 țări, care le-a ales pe baza unor studii preliminare să se potrivească aceste ipoteze. De asemenea, el a făcut pierdute datele din insula Creta, care arătau clar că la o populație unde consumul de grăsimi era mai mare de 40% din totalul energiei, ei aveau incidența cea mai mică a bolilor cardiovasculare din toată lumea. De aici a plecat toată această fobie care a determinat schimbarea recomandărilor de la o alimentație sănătoasă la o alimentație plină de uleiuri vegetale și margarine rafinate și introducerea alimentelor low fat, din care s-a extras toate grăsimile, iar pentru a le reda gustul a trebuit să se introducă zahăr. Dar haideți să vedem acum cum pe parcursul la numai 3 săptămâni să îmbunătățim nivelul colesterolului HDL, cel bun, să scădem nivelul trigliceridelor, să slăbim cel puțin 10 kg și să îmbunătățim starea de sănătate generală. Iar dacă cunoașteți pe cineva cu probleme de sănătate care ar vrea să-și îmbunătățească situația sau să slăbească, nu uitați să distribuiți acest video, să dați un like, să comentați și să vă înscrieți la canal, deoarece am de gând să fac câte un video și să-l încarc în fiecare săptămână. Haideți acum să vă amintesc doar câteva dintre beneficiile acestui stil de viață. Se slăbește foarte ușor și fără efort. Nu trebuie să faci foame, nu trebuie să alergi, nu trebuie să faci nimic. Doar să mănânci. Se poate vindeca de foarte multe boli, cum ar fi cele ale aparatului cardiovascular, ale aparatului digestiv, ale aparatului urinar, ale pielii. Se poate îmbunătăți claritatea mentală. Pentru că nivelul mereu ridicat de insulină la nivelul creierului provoacă o rezistență acestuia și chiar este denumită diabet de tip 3. Ai mai multă vitalitate, deoarece, având mai multă energie, după masa de prânz, nu-ți mai vine să dormi. Îți crește autostima,
Deoarece atunci când vezi că te poți vindeca fără doctor și fără medicamente și că poți slăbi fără a merge la nutriționist, îți crește încrederea în tine. Viața de cuplu are de câștigat, deoarece se mărește nivelul de testosteron la bărbați și de estrogen la femei. Este economică ca timp. Nu pierzi mult timp la prepara mâncarea și nici la cumpărături. Acest stil de viață este și ecologic, datorită faptului că agricultura în zilele noastre consumă mari cantități de combustibil și produse chimice care poluează atmosfera și pământul. În schimb, dacă culturile de cereale ar fi înlocuite cu pășuni pentru animale, nu ar mai exista atâta poluare. Este sățioasă. Mănânci o dată sau de două ori și nu-ți mai este foame toată ziua. De asemenea, te scapă de problema dependenței de dulciuri. Dar haideți să vedem acum care sunt alimentele beneficiale și esențiale, care nu trebuie să lipsească de pe masa noastră în fiecare zi. Alimentele obligatorii ale acestei diete sunt carne grasă, de vită, porc, pui, iepure, curcan, pește și icrele acestuia și în plus toate organele interne ale acestor animale. Este obligatoriu de consumat grăsimile acestor animale, cum ar fi șunca de la porc, grăsimea din jurul organelor vitelor. Dintre grăsimile vegetale putem consuma doar uleiul de cocos, uleiul extra vergine de măsline și uleiul MCT. Altă categorie sunt ouăle. După aceea putem consuma legume din cele pe care le vedeți aici. Varză, salată, conopidă, ardei, castraveți, ceapă, măsline, brocoli și celălalt cu un indice glicemic mic. De asemenea, se pot consuma nuci. Dar haideți să vedem care sunt alimentele care ne îmbolnăvesc și cele care trebuie să le evităm în alimentația carne keto. În această rubrică avem toate alimentele interzise ale acestei diete. Nu se pot consuma cu moderație dacă vrei să ai rezultate în ce privește sănătatea și pierderea greutății. Zahărul și toate dulciurile, fructele, toate cerealele și produsele care conțin amidon, pâine și produsele din panificație, porumb, mămăligă și toate produsele din porumb, cartofi, bostani, fasole, orez. Sunt interzise de asemenea toate uleiurile rafinate din semințe de floarea soarelui, de porumb, de arahide, margarinele. Sunt interzise de asemenea toate băuturile alcoolice, băuturile răcoritoare, energizante și toate băuturile care conțin zahăr. Nu uitați să distribuiți acest video, să dați un like, să comentați și să vă înscrieți la canal. Nu uitați că acest video are un caracter strict informațional și nu reprezintă un sfat medical. Pentru orice schimbare a dietei, consultați doctorul. Această dietă este restrictivă, dar cu o bogată imaginație se pot face feluri de mâncare gustoase, iar cu gândul la toate aceste beneficii, să știți că se merită.